31. Proiect de hotărâre privind aprobarea indicatorilor tehnico-economici pentru obiectivul reabilitare strada Armata Poporului, zona aferentă parcării Blocher 5. Dacă sunt comentarii, dacă nu, cine este pentru? Împotrivă? Abțineri? Cu 26 de voturi pentru, proiectul a fost aprobat. Aici ar fi fost, noi nu am aprobat prin proiectul pe care l-am aprobat acolo și refacerea străzilor adiacente construcției parcărilor. Am înțeles că am avut doar 546 de metri liniari și de fapt noi vrem să reabilităm 7300 de metri pătrați. E ok ceea ce spun sau nu? Factarea R5, străzile adiacente. Da, ăsta e mult, ați intuit bine. Avem și străzile adiacente. Okay. Dacă îmi permiteți. E un proiect mai amplu pe toată zona respectivă, cu crearea unui mic parculeț de jur împrejurul și toate străzile de jur împrejurul acelui punct de PT dezafectat. Da? În spatele e un PT dezafectat, da? Și cuprinde tot arealul respectiv de străduțe, până la blocul polițiștilor, până la... Poftiți? Inclusiv alea. Urmează să dispară. Deci e prinsă și zona respectivă.